Hei, salut! Bine v-am regăsit! Astăzi vorbim despre Re minor. Un acord minor implică tristețe. Este un acord mai trist. Spune durerea. Acordurile majore vor spune bucuria. Nu întotdeauna, dar o să avem exemple de-a lungul timpului. Ok, acordul de Re minor se formează cu basul în Re, care este coarda numărul 4, și degetul 1 în spațiul 1, coarda 1. Atenție, da? Aici se pune degetul, care este nota Fa. Apoi, acordul este format din încă un degețel, este degetul numărul 2 în coarda 3, spațiul 2, care este nota La. Deci avem Mi, La și ne lipsește un Re. Care este acesta? Deci, degetul 1, spațiu 1, coarda 1, degetul 2, coarda 3, spațiu 2 și degetul 3, spațiul 3, coarda 2. Iar basul începe din Re, care este coarda 4. Deci, sună așa. Re minor. Tot timpul ați auzit? Am atins o coardă care nu face parte din acord. Și atunci sună altfel. De-aia este foarte important să începeți acordul din bas, din tonica lui. Pentru că dacă lovim toate corzile, va suna altfel și nu este Re minor. Ok. Repetăm. 1, 2, 3. Basul în Re. Re minor. Putem să lovim și cu unghia. Ținem unghia așa. Sau cu degetul mare. Și dacă folosiți un metronom, e foarte important, eu folosesc mult metronomul. O să am un tutorial despre metronom în care trebuie să respectăm ritmul pe care îl mărim de fiecare dată. Începem lent și apoi tot mai repede. 1, 2, 3, 4 și apoi mai repede. 1, 2, 3, 4. Ok, cam atât pentru azi. Mulțumim tare fain. Un like, un subscribe, un share mă ajută tare mult. Până data viitoare, cu mult respect. La revedere!